introducem în această aplicație care ce este de fapt. O să și vedeți, pentru că asta veți lucra, o sală de expoziții temporare în care sunt 10 postamente unde sunt amplasate piesele modelate 3D cu explicații, un text explicativ și sigur pe sonor, pe fundalul sonor există întotdeauna o poveste a acestei expoziții. Practic rezultatul finit a unei metode care se numește fotogrametrie. Îți dau o metodă de marș și late care se utilizează în scanare. Atât a obiectelor, cât și a reliefului, cât și a clădirilor, a orice. Mă rog, trei ar fi. E scanarea cu laser, scanarea cu lumină structurată, respectiv fotogrametria. Nu intrăm în detalii. Fotogrametria, spre deosebire de restul, hai să zicem că este o metodă puțin mai low cost. Adică nu avem nevoie de niște scule de 30-40 de mii de euro, pur și simplu folosim un aparat foto la o rezoluție cât de cât bună. Cum? Se fotografiază un obiect 360 de grade. Exact asta face și laserul, doar că cum calculează fasciculul dus-întors. În faza numărul 2 îi se numește dense cloud, practic e un proces de densificare. Între fiecare 3 puncte, tot pe baza fotografiilor și a datelor spațiale a camerei, se mai creează acel neighbor point, un vecin între astea 3. Fals din punct de vedere al realității, real din punct de vedere al digitalului.